să intrăm deja aici, dacă vreți. Deci am sus, și la masare. Bine, da, sigur. Ce nu-i deranjăm pe copii. Da. Veni. Suntem foarte bucuroși să fi finalizat fazele 1 și 2 ale unui proiect mai amplu dedicat îmbunătățirii condițiilor școlare în Timișoara. Știm foarte bine că la liceul Moisil, de la clasa pregătitoare și până la clasa 12-a, avem copii excepționali și evident că am avut o datorie specială, cu atât mai mare, să asigurăm și condiții cât mai bune pentru a se face școală aici. Din păcate, infrastructura școlară a fost necorespunzătoare și încă mai avem multe de făcut în tot orașul. Aici, în această clădire, am realizat amenajarea parterului și a unei mansarde. Suntem acum la mansardă și se poate vedea ce frumos a ieșit totul. Sunt 8 săli de clasă realizate în această formulă, 4 la mansardă, 4 jos. Fiecare sală de clasă are vestiare, are locuri pentru materialele didactice, mobilierul este nou, parchet, absolut tot ce se vede în jur este nou-nouț. De subliniat este faptul, ca să ne facem o imagine unde eram, că în această școală încălzirea se făcea cu sobe cu lemne. Abia acum am schimbat sistemul și avem aici o încălzire centrală, un sistem de termoficare modern. Fațada va fi și ea realizată în continuare, în faza a treia, deocamdată avem fazele 1 și 2 finalizate. Vreau să menționez că valoarea lucrărilor pentru aceste două faze este de aproape 1,6 milioane lei, cu TVA inclus, banii provenind de la bugetul local. Firma care a executat lucrările este SC Drufec SRL, iar proiectantul a fost SC Neodraft SRL. Vreau să-i mulțumesc în mod special domnului viceprimar Diaconu pentru implicare, pentru că
a fost realmente extrem de implicat pe tot parcursul acestei lucrări, încât ea să iasă așa de frumos cum vedem că a ieșit. Mulțumesc conducerii școlii pentru buna colaborare pe care am avut-o pe tot acest parcurs și pe care, fără îndoială, că o vom avea și în continuare. Mai avem încă multe de făcut, mai avem idei, dar toate la momentul potrivit. Domnul viceprimar este legat și sufletește de această școală, că are două fete gemene care studiază, nu aici, pentru că sunt mari, și eu sunt legat sufletește pentru că în această clădire chiar am venit zi de zi timp de 8 ani cu cei doi copii ai mei, între care este o diferență de 4 ani. Deci numai bine când a terminat fiul meu ciclu primar, a venit rândul fiicei mele și cunosc foarte bine condițiile în care s-a studiat aici, dar important este că întotdeauna s-a făcut școală bună, chiar dacă nu s-a beneficiat de condiții materiale, așa cum infrastructurale, așa ar fi, cum ar fi trebuit să fie. Când e gata demisolul? În decembrie va fi gata și demisolul, unde vom avea amenajate spații foarte interesante, dedicate în primul rând after school-ului, și anume vom avea sală de mese, grupuri sanitare, o sală pentru activități sportive, un cabinet medical și încăperi pentru depozitare. Va fi foarte interesant ce va ieși și la demisol, așa cum se poate înțelege din simpla enumerare a ceea ce se va face. Domnule primar, clădirea respectă toate normele PSI? Respectă toate normele, așa am fost asigurați și se impun într-una verificări și pe parcurs. Se poate vedea că sunt uși destul de largi, există căi de acces la ambele capete. Sunt montați senzori în fiecare sală de clasă, da, senzori de fum, care intră imediat în acțiunea. Doamne ferește să se ajungă la așa ceva, însă toată dotarea este așa cum scrie la carte. Se mai fac ore după masă la Moisil? Încă se mai fac ore după masă. Cinci clase sunt acum cele care mai fac și după amiază. Există o soluție ca să nu mai facă? Pentru moment nu există nicio soluție, nu putem decât să extindem spațiile dedicate și ne gândim la formule și în acest sens, dar este prematur să vorbim concret despre ele. Le mulțumesc domnului primar Robo și domnului viceprimar Diaconu pentru sprijinul pe care ni l-au acordat și pentru investiția pe care au făcut-o în liceul nostru și posibilitatea pe care au acordat-o copiilor de a-și desfășura cursurile și a învăța într-un cadru atât de minunat, într-un spațiu de școlarizare generos care poate să-i pună în valoare, care contribuie la dezvoltarea lor armonioasă. Le mulțumim foarte mult și cu siguranță vom păstra ceea ce am primit aici și ne dorim. Aici funcționează 8 clase, 7 clase pregătitoare și o clasă întâi. Deci sunt copii de 5 ani și jumătate, 8 ani. Spuneți numele dumneavoastră complet, vă rog. Ceraselă Bociu, director.